Ei, salutare, prieteni, sunt Alex și bine ați la seria noastră de Minecraft Pocket Edition, căsuța din copac. Pot să-mi fac doar niște dezene, se pare că am, aba nu am. O să fac. Așa. Mi-am făcut și niște cizme. Cu ce să facem? Mergem pe afară. De un porc. What? Ce nu așa, mă? Furi pe rând. În episoadele trecute, animalele vedeau un cap ciudat când le loveai. Vedeau acum. Nu știu, nu prea să fac un update, să zic așa, adică nu e nimic nou. M-am uitat mai înainte și... Mai scrieți și voi în comentarii, dați-mi idei ce să mai facem. Sau și monstru. Mai bine ne ducem acasă. Acum uite la acolo, nu mă mai duc. Și de la villager. Nu până că crei un sat de oameni. Deci. Nu mai mi-a XP-ul ăla. Nu mă las să iau XP-ul. Foarte ciudat. Uite și o aie colorată. Ok, am omorât și oaia aceea colorată. Bine că nu mi-am mai lăsat XP-ul în urmă. Pentru episodul acesta am pregătit ceva nu chiar de special, dar merită să apăsați butonul de like. Niște lemn. O să facem un sprijin la scări. Sau un fel de încăpere. Deci un fel de hol, să zic așa, dar nu e chiar hol. Oricum mai trebuie lemn.
când o să te suni, o să dai de ușă și deschizi ușa și intri. Și o să facem și holul mare, adică ca un fel de încăpere și bonusul ca încăpere. Nu prea mai are lemn asta faza. Am ridicat bucata asta și mai trebuie să mă duc să iau. Nu știu să cu mine. Trebuie să fac tot lemn de ăsta așa alb. Uite acolo. Că nu mai ia nimeni pe la spate. Șapte bucăți, prea puțin. Și nu mi-a dat niște leather. Dar lemn de ăsta dă puțin copaci cu lemn de ăsta. Exact cum am crezut, prea puțin lemn. Ar mai trebui niște bucăți. Foarte multe bucăți pentru acoperișul holului și... Se găsește, dar foarte greu. Va ajunge atât, dar nu cred, nu cred. Trebuie să mă duc barca. Da, chiar trebuie să mă duc barca. Nu știu, dar barca mi se pare că dispare dacă nu stai în viață. Nu știu, am ce niciodată. Dar nu are cum. O să încerc să mă duc barca odată. Hai să ne ducem acasă. Hai că nu plecasem prea departe. N-am barcă și am crezut că am barcă. Se pare toată că am făcut o barcă, dar cred că am topit, n-am topit. Cred că, nu știu ce am făcut barcă, nu știu că aveam o barcă. O să fac un hol aici. Ca întâia.
greșit. Așa e bine. Ceva de genul ar trebui să iasă. Unde e ușa? Uite așa. Dar mai trebuie niște lemn. O să-mi pun și un pat acolo. Mamă, că scupa asta aici. Nu face legătură cu casa noastră, sper. Când e foame, trebuie să mănânc ceva. Dar să termin cu pacul ăsta. Sau hai să îi iau pe toți. Facem să nu am niște porți. Să mai iau și un topor. Sau să mai fac un topor. Așa. Gata, atât. Am două topoare. Lemnul o să-l pun așa, random. Să fie o casă mai dezordonată. Foarte mare, foarte mare. Munca noastră în 7 episoade a meritat. Cu acesta 8. Aici o casă foarte frumoasă. Nu știu ce ziceți voi, dar mie îmi place foarte mult. Uite și un măr.
Deci să nu mă pierd. Că dacă mă pierd și mi dispare mapa, cred că o să am o groază de nervi. Și nu o să mai filmez niciodată Minecraft. Scuzați lătrăturile. Câinii de afară latră tot timpul și o fac și pe Bella să latre, care o țin în casă. Câinele meu de casă. Nu mai găsim niciun copac de la... Hai mă frate, trebuia să pun și mai mulți copaci. Mă refer din aceia albi. Lemn din acesta văd. Da, și după aia n-am lumină. Asta mai e o problemă. Nu pot să pus aiure aici. O să rezolv dimineața problema. O să lăsăm pentru următorul episod. La revedere!